Fiți binecuvântați, frați și surori. Aș vrea să vă rog să ne ridicăm în picioare, să rostim un cuvânt de rugăciune în care să cerem Domnului har și lumină și Duhul Sfânt ca Domnul să ne vorbească inimilor noastre. Haideți să ne rugăm. Doamne, ne smerim înaintea Ta și astăzi. Stăm înaintea cuvântului Tău, Doamne, și vrem ca acest cuvânt al Tău, Doamne, să nu fie doar o informație care să rămână în mintea noastră și atât, Doamne, ci vrem mai mult de atât, Doamne. Vrem cuvântul Tău să cerceteze inima noastră, Doamne, și să înțelegem cuvântul Tău și cu inima noastră, nu doar în mintea noastră. Doamne, Te rugăm în această dimineață să lași harul Tău peste noi, Doamne, peste biserica Ta din locul acesta, peste orice suflet, Doamne, care va auzi astăzi din nou glasul Tău, Doamne, și mesajul Evangheliei Tale, Doamne. Te rog și mie, Doamne, să-mi dai înțelepciune și ungere și har, ca ceea ce voi vorbi, Doamne, să fie cât mai puțin de la mine, Doamne, și cât mai mult din partea Ta, Doamne. Mulțumim pentru ziua aceasta, mulțumim pentru timpul acesta, mulțumim pentru tot ceea ce faci pentru noi și îți dăm Ție slavă în numele Domnului nostru, Iisus Hristos. Fii lăudat în veci. Amin. Amin. Vă rog să luați loc. Aș dori să deschideți cu mine, să vă rog să deschideți cu mine la Evanghelia după Matei, la capitolul 3. Am pe inimă astăzi să împărtășesc Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos. Nu este neapărat un mesaj de evangelizare, dar acolo unde Evanghelia este din nou propovăduită, din nou auzită, Duhul Sfânt are prin ce lucra ca să ajungă la inima oamenilor și asta ne dorim și astăzi. Haideți să citim de la versetul 1. Spune, în vremea aceea a venit Ioan Botezătorul și propovăduia în pustiul Iudeii. El zicea, pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. Ioan este acela care fusese vestit prin prorocul Isaia când zice, iată glasul celui ce strigă în pustie, pregătiți calea Domnului, neteziți-i cărările. Ioan purta o haină de păr de cămilă și la mijloc era încins cu un brâu de curea. El se hrănea cu lăcuste și cu miere sălbatică. Locuitorii din Ierusalim, din toată Iudeea și din toate împrejurimile lor, de prejurimea Iordanului, au început să iasă la el și, mărturisindu-și păcatele, erau botezați de el în râul Iordan. Dar când a văzut pe mulți din farisei și din saduchei că vin să primească botezul lui, le-a zis, pui de năpârci, cine v-a învățat să fugiți de mânia viitoare? Faceți dar roade vrednice de pocăința voastră. Și să nu credeți că puteți zice în voi înșivă, avem ca tată pe Avram, căci vă spun că Dumnezeu din pietrele acestea poate să ridice fiii lui Avram. Iată că securea a și fost înfiptă la rădăcina pomilor, deci orice pom care nu face roadă bună va fi tăiat și aruncat în foc. Că despre mine eu vă botez cu apă spre pocăință, dar cel ce vine după mine este mai puternic decât mine și eu nu sunt vrednic să-i dezleg, să-i duc încălțămintele. El vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. Același are lopata în mână și va curăți cu desăvârșire aria și își va strânge grâul în grănar, dar pleava o va arde într-un foc care nu se stinge. Amin. Am vrea din nou astăzi să stăm înaintea cuvântului lui Dumnezeu și înaintea Evangheliei Domnului nostru Iisus Hristos. Spune în cartea Romani un lucru Pavel, spune, mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Hristos. Și spune și de ce. Și spune, pentru că ea, Evanghelia lui Hristos, este puterea lui Dumnezeu ca să mântuiască orice om. Puterea lui Dumnezeu de a mântui un suflet este prin Evanghelie. Dar interesant că Pavel pune problema în felul ăsta, mie nu mi-e rușine. Dar de ce, Pavel, ar trebui să menționezi nu mi-e rușine? Deci un om bogat niciodată nu o să spună, mie nu mi-e rușine
vila mea cu piscină, mie nu mi-e rușine de, mașina mea scumpă, mie nu mi-e rușine de nevasta mea frumoasă. N-ar pune niciodată problema asta, pentru că nu și are rostul să pui cuvântul rușine lângă lucruri glorioase. Și atunci de ce Pavel spune trebuie să menționeze nu mi-e rușine? De ce Iisus trebuie să menționeze în Evanghelie, dar cine se va rușina de mine și de Evanghelie, spune Hristos, și eu mă voi rușina de el înaintea Tatălui și înaintea Sfinților. De ce se pune problema în felul ăsta? De ce apare acest element al rușinii? Pentru că, dragilor, Evanghelia în ea are un mesaj care omul, dacă nu-l primește, împietrindu-și inima, pare un mesaj nebunesc. Din punct de vedere omenesc, pare un mesaj, iertați-mă, pentru unii, chiar prostesc. Oamenii au spus despre Iisus că este nebun. Spuneau iudeii, nu-l mai ascultați. Are drac. E nebun. Ioan Botezătorul a fost privit ca un om ciudat. Apostolii au fost primiți ca niște oameni ciudați și în ziua Cincizecimii au spus, ăștia-s beți. Apostolul Pavel a primit acest titlu minunat și a spus, luați de pe pământ ciuma aceasta, sau nu mai țin minte exact expresia, dar omul ăsta, luați-l de pe pământ. E o ciumă omul ăsta. Doar pentru că propovăduia Evanghelia lui Iisus Hristos. Dragilor, pentru omul firesc, care nu vrea să se pocăiască, Evanghelia creează un mare disconfort. Omul nu poate să rămână indiferent, neutru, nu există neutralitate. Când omul este confruntat cu Evanghelia lui Dumnezeu, ori ascultă, ori alege să se așeze sub autoritatea lui Dumnezeu și sub ascultare de Dumnezeu și să se lase străpuns de cuvântul lui Dumnezeu și să se pocăiască, ori alege să se împietrească și să spună chestia asta e o prostie, este o nebunie. Hai, dom'le, o ia în râs, o ia în batjocură. Hai, dom'le, crezi basmele astea, crezi prostiile astea. Îți doar două reacții. Nu există neutralitate. Pentru că Evanghelia, dragilor, în ea are un mesaj foarte ferm, chiar impunător, în care Dumnezeu spune, pocăiește-te! Iar pocăința este un cuvânt greu. Acest cuvânt și acest semnal și această chemare este o chemare foarte serioasă. Omul nu vrea să se pocăiască pentru că asta înseamnă ca el să își cedeze anumite dorințe și anumite plăceri. Înseamnă că el trebuie să meargă pe un drum care câteodată implică suferință, lepădare de sine, renunțarea la voia proprie pentru a putea face voia lui Dumnezeu care este bună, sfântă și desăvârșită. Și este acest conflict cu voința umană în care omul nu vrea să se pocăiască. De ce nu vrea să se pocăiască? Pentru că nu vrea să asculte de Dumnezeu. Orice om care vine în lumea aceasta a moștenit această sămânță, acest instinct de la Adam să-și dorească să fie independent. Să spună, ok, Dumnezeu există, Dumnezeu este acolo în cer, El cu treburile Lui, eu sunt aici pe pământ cu treburile mele. Eu fac ce-mi place mie, Dumnezeu să facă ce-i place Lui și suntem amândoi fericiți. Ei bine, aici vine Evanghelia și spune nu. Și are o logică lucrul ăsta, pentru că toate ființele morale din universul care Dumnezeu l-a creat, fie îngeri, fie oameni, dacă toți am face ce vrem, la un moment dat vom intra în conflict unii cu alții. Voințele noastre trebuie să se alinieze la un numitor comun și anume la voința lui Dumnezeu, ca să putem împreună să fim cu toții fericiți și să nu avem conflicte. Ne uităm în lumea de astăzi și vedem că lumea nu este roz. De ce oamenii se omoară, se ucid, se urăsc, se războiesc? De ce lumea aceasta, cu toate resursele care le avem, cu tehnologia care o avem, cu deșteptăciunea care o avem, ce lucruri minunate am putea să facem pe pământul ăsta, ce
ce resurse avem să putem să facem pământul ăsta să fie ca un paradis, să ne înțelegem ca oameni și totuși, cu toate aceste resurse, oamenii nu sunt în stare să se înțeleagă unii cu alții. Avem nevoie de legi ca să nu ne omorâm unii pe alții, să ne călcăm în picioare, să nu ne distrugem. Uitați-vă câte bombe nucleare se creează, cât armament, cât buget se investește masiv în armată. Și spune Dumnezeu în cartea Isaia că va veni ziua când toate aceste lucruri vor dispărea, dragilor. Nu va mai fi nevoie de război pe pământul ăsta. Nici nu se va pomeni, nici nu va fi vreo licărire, vreo moment în care să te gândești la război sau la conflict. Dar, dragilor, lucrul ăsta nu se poate întâmpla decât dacă toți oamenii, toate ființele morale care au o voință dăruită de Dumnezeu, își aliniază voința la voința lui Dumnezeu. Doar așa putem fi în siguranță că nu vom ajunge într-o zi să spunem, știi, eu vreau lucrul tău, știi, eu vreau să calc în pătrățica ta, știi, eu vreau casa ta, eu vreau lucrul tău. Și dacă nu mi-l dai, sunt gata să trec peste tine. Doar dacă oamenii își aliniază voința la voința lui Dumnezeu, vor fi cu adevărat fericiți, liniștiți și împliniți. De asta Dumnezeu ne cheamă pe toți să ne pocăim, adică să ne aliniem voința la voința lui Dumnezeu. Altfel nu se poate, altfel suntem cu toții sortiți, mai devreme sau mai târziu, eșecului și distrugerii și autodistrugerii. Noi oamenii suntem gata să ne autodistrugem, suntem gata să ne radem unii pe alții de pe fața pământului. Și avem istoria care dovedește lucrul ăsta. Știm ce s-a întâmplat la Hiroshima, la Nagasaki, în care bomba nucleară efectiv i-a ras pe oamenii aceștia. Și ce avem noi astăzi în armament e nimic pe lângă ce s-a întâmplat la Hiroshima. E nimic. Noi oamenii parcă suntem ca niște fiare sălbatice, fioroși, gata să sfâșiem, să rupem în două pe alții. Să nu mai ținem cont că omul este o ființă creată după chipul lui Dumnezeu. Și oricât le-ar plăcea la oameni să spună pace, pace, de acolo, de la scaunele de conducere în politică, da? Oricât ar vrea să spună, Domnule, e pace în lume, e bine în lume, uitați, am reușit să ajungem să ne înțelegem, niciodată nu va fi pace. Căci pacea este un dar care numai Dumnezeu îl poate da oamenilor pe pământul ăsta. Niciodată nu va fi pace. De asta Dumnezeu spune, nu poți face tot ce vrei tu. Nu ai voie să spui, eu pot să fac ce vreau eu. Nu există așa ceva. Tu trebuie să faci ce spune Dumnezeu. Și dacă tu faci ce spune Dumnezeu și te așezi sub autoritatea Lui, sub legea Lui, sub cuvântul Lui, când tu spui, Doamne, eu sunt slujitorul Tău, Tu ești stăpânul meu, pentru că Tu ai creat lumea aceasta, Tu m-ai creat pe mine, Tu ai creat pe toți oamenii, eu sunt sub autoritatea Ta, eu sunt slujitorul Tău, ce îmi spui Tu, eu aia fac. Și o fac din dragoste. Nu o fac ca un robot, nu o fac ca un de silă, ca un rob de silă, ca un sclav, o fac pentru că am înțeles inima ta. O fac pentru că văd inima ta la cruce, văd că Hristos a dăruit și a dat viața pentru mine, că atât de mult mă iubește și atât de mult vrea să mă răscumpere din pornirile mele rele, din firea mea rea, să ne răscumpere pe noi toți. Să facă să ne transforme, să nu mai fim ceea ce suntem, să fim copiii lui Dumnezeu. Dumnezeu a plătit un preț atât de mare și am înțeles că Dumnezeu vrea din dragoste lucrul acesta. Nu de silă, nu de formă, nu așa pentru că ca o lege împovărătoare, ci din toată inima. Dumnezeu, dragilor, vrea să ajungem ca niște oameni mari să înțelegem că El când ne cheamă la ascultare, nu ne cheamă așa cum chemăm noi copiii mici, fără să le explicăm câteodată de ce, pur și simplu spre binele lor, ci vrea să fim oameni mari, să ne dăm singuri seama că, da, într-adevăr, cel mai bun lucru care îi se poate întâmpla un om este să se alinieze la voia lui Dumnezeu. Atunci viața lui va căpăta sens, atunci viața lui va căpăta împlinire, satisfacție în toate aspectele. Pentru că viața lui va fi una curată, frumoasă, binecuvântată, matură, înțeleaptă. Atunci slava lui Dumnezeu va veni și omul acela va fi împlinit în Dumnezeu care a creat toate lucrurile minunate. Ceva din gloria lui Dumnezeu va veni în acea ființă și el va fi mai mult decât fericit și mai mult decât împlinit. Iisus spune, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați, și zice Iisus, și eu vă voi da odihnă, dragilor. Legea lui Dumnezeu, jugul lui Dumnezeu
niciodată nu va aduce împovărare, apăsare, chin, durere. Când iei cu adevărat jugul lui Hristos, sufletul tău, în sfârșit, ajunge la odihnă. Și atunci începi să spui, poate cu lacrimi, Doamne, dacă știam mai dinainte, ce bun e jugul Tău, ce minunată este sarcina Ta. Doamne, mă pocăiam de la 15 ani, de la 14 ani, poate de la 12 ani, dar n-am știut, Doamne. Am ratat atâția ani, mi-am zdrelit sufletul, mi l-am chinuit singur, crezând că pot să găsesc bucurie, satisfacție, plăcere în păcat și în lumea aceasta și m-am înșelat. Și m-am distrus singur și mi-am distrus anii, crezând că prin realizările mele, prin relațiile mele, prin banii mei, prin alte lucruri, voi ajunge la acea odihnă și acea împlinire care Dumnezeu mă cheamă să o am. Dar nu avem cum, dragilor, nimic din lumea aceasta nu poate aduce acea împlinire care numai Dumnezeu însuși o poate aduce. Dar, dragilor, poarta pentru a intra în această relație cu Dumnezeu nu este alta. Nimeni să nu se înșele, este o singură poartă și anume este poarta asta strâmtă a pocăinței. Și aș vrea să explic puțin acest element al pocăinței. Își spune Ioan Botezătorul, pocăiți-vă căci împărăția lui Dumnezeu este aproape. Așa vestea Ioan Evanghelia. Așa vestea Iisus Evanghelia, după ce Ioan a fost întemnițat. Așa au vestit-o apostolii. Așa începe Evanghelia. Pocăiți-vă, căci împărăția lui Dumnezeu este aproape. O altă traducere mai potrivită ar fi, împărăția lui Dumnezeu este accesibilă. Este la îndemână. O poți accesa în sfârșit. Poți intra și te poți bucura înaintea prezenței lui Dumnezeu. Dar ca să intri acolo, trebuie să te pocăiești. Și trebuie să mă pocăiesc. Ce înseamnă pocăință? Și este fundamental să înțelegem, pentru că cine crede că poate să dea skip la acest pas, nu doar că se înșeală singur și de fapt nici nu ajunge să intre în împărăția lui Dumnezeu, și se înșeală săracul suflet singur că a intrat de la intrat, dar mai ajunge mai apoi să vestească o evanghelie altora fără acest element al pocăinței și atunci acea evanghelie este o evanghelie falsă. Nu este de la Dumnezeu. Nu există altă ușă, nu există să sar peste gard. Iisus spune, cine sare peste gard, spune Iisus, este un mincinos, este un hoț. Este o singură ușă. Și anume ascultarea de cuvântul lui Dumnezeu. Doar pe ea poți să intri și când intri găsești viață. Ce înseamnă pocăință? Pocăința, dragilor, este singura atitudine potrivită pe care omul o poate avea când aude acest mesaj, împărăția lui Dumnezeu este aproape. Ca și cum Dumnezeu se apropie de tine, vrea să aibă relație cu tine, vrea să aibă o relație personală cu tine și singura atitudine potrivită care poți să o ai nu este să te duci la Dumnezeu să spui, da, Doamne, ce te așteptam, salut, Doamne, să-L bați pe umăr pe Dumnezeu. Familiar, așa, ca și cum, da, tu și Dumnezeu sunteți prieteni la cataramă. Nu este atitudinea în care să-L ignori pe Dumnezeu, vine în sfințenia Lui și tu te vezi ca și cum El nici nu e acolo, nici nu bagi în seamă. El nici nu merită atenția ta. Ești ocupat cu alte lucruri. Știți cum sunt copiii noștri când le dai să se joace la telefon sau altceva și după aia îi zici, hai vină încoace sau vină la masă și el nici nu te aude. Trebuie să spui de 2-3 ori să te aude. Așa suntem noi atât de prinși cu viața aceasta, cu lucrurile acestea, încât Dumnezeu spune, vină la mine și noi nici nu-L auzim pe Dumnezeu, îl ignorăm. Nici nu este atitudinea în care să fugim de Dumnezeu. În care Petru spunea, Doamne, pleacă de la mine, că sunt un om păcătos. Ce, dragilor, atitudinea este să ne sfâșiem inima și să spunem, Doamne, mă uit la Tine și Tu ești sfânt și drept și apoi mă uit la mine și văd cât păcat este în viața mea. Și mă văd ca un om prins în offside. Mă văd că atunci când te prinde polițistul, exact în fața lui ai călcat linia continuă și te trage pe dreapta și știi ce urmează. Mă văd ca un călcător de lege, Doamne. Mă văd ca un păcătos nenorocit. Mă văd murdar și mizerabil și corupt în ființa mea. Și mă smeresc, Doamne, înaintea Ta și spun, Doamne, sunt un om păcătos. Doamne, eu am călcat legea Ta. Eu nu sunt vrednic nici măcar să stau în fața Ta.
Mă smeresc, Doamne, și mărturisesc păcatele și îți mărturisești pe nume anumite păcate. Spune aici în Evanghelie, locuitorii din Ierusalim, din toată Iudeea, din toate împrejurimile Iordanului, au început să iasă la el, la Ioan Botezător. Și ce făceau oamenii aceștia? Spuneau, Ioan, ce bine că ai venit, hai să facem o sărbătoare, hai să celebrăm, hai să cântăm și să bem, hai să săltăm de bucurie. Nu, dragilor. Urmează și acest aspect al bucuriei împărăției lui Dumnezeu, al bucuriei mântuirii, dar n-ai cum să ajungi acolo, la ospățul împărăției lui Dumnezeu, dacă nu intri pe ușă. Și ușa era următoarea. Și mărturisindu-și păcatele, la plural, nu doar păcatul, Doamne, am păcat, iartă-mă, nu, păcatele. Și câteodată Ioan îi întreba, fii mai specific. Ce ai făcut? Am făcut asta și asta și asta. Și asta și asta și asta. Și asta și asta. Mărturisindu-și păcatele, la plural, erau botezați de el în râul Iordan, spre pocăință. Dar spune, dar când au văzut pe mulți din farisei și din saduchei, adică oameni care știau bine Biblia, experții legii, că vin și ei să primească botezul lui, vor și ei să intre pe ușă, Ioan, fiind un om plin de Duhul Sfânt, imediat a mirosit, a înțeles, a văzut prin ei că oamenii aceștia încercau o metodă vicleană de a intra în împărăția lui Dumnezeu. Dom'le, hai să nu mai punem degetul pe păcat. Că noi doar suntem neprihăniți. Noi am crescut în biserică, noi am crescut cu Biblia în mână. Noi nu avem nevoie să ne mărturisim păcatele ca vamei și curvele. Și Ioan îi confruntă, dragilor, și spune așa: pui de năpârci, pui de șer, de vipere, oameni vicleni, cine v-a învățat pe voi? Cine te-a învățat? Cum de știi tu lucrurile astea? Cine te-a învățat să fugi de mânia viitoare? Ei credeau că dacă pur și simplu se duc la Ioan și îi botează, au un fel de legitimație și spun, domnule, gata, acum intru și eu în cer și am scăpat de mânia viitoare, am scăpat de mânia lui Dumnezeu asupra păcatului care urmează să vină. Am dat un fel de schip. Și Ioan a văzut prin ei și a confruntat în public și în față. Și Domnul Iisus îi confruntă mai departe în Evanghelie, spune, pui de năpârci. Dragul meu, care asculți astăzi acest cuvânt, aș vrea să te gândești serios în inima ta dacă tu, când te-ai întors la Hristos, tu cu adevărat te-ai pocăit. Tu cu adevărat ți-ai mărturisit păcatele și inima ta s-a zdrobit în fața lui Dumnezeu. Mi-aduc aminte când eram mic, cu prietenii din cartier unde Dumnezeu a îngăduit să cresc, ne mai apuca pe noi o brăznicie așa, mai tare. Și spuneam lucruri care nu trebuia să le spunem și se întâmpla să vină, să spunem, mama unui prieten de-al nostru. Și noi respectam doamnele și mereu sărut mâna tantii, eram foarte respectoși, ne era rușine de aceste femei și s-a întâmplat de câteva ori să ne prindă, venind de la muncă, de undeva, în fața blocului sau așa, noi nu ne-am dat seama că am venit acea persoană, să audă ce era la gura noastră. Și noi, văzând acea persoană, ne-am rușinat și apoi acea persoană să spună, măi, dar nu ți-e rușine, măi, nesimțitule, să spui lucrurile astea. Mamă, când îți spunea lucrurile astea, intrai în pământ, nu știai pe unde să fugi. Te sfâșia, îți tăia inima. Îți dădeai, te vedeai cel mai mizerabil om în momentul ăla. Până atunci nu. Pentru că nu era acea persoană care tu o respectai mult și care vedeai că acea persoană nu-i ca tine. Dragul meu, când te întâlnești cu Dumnezeu, cu sfințenia Lui, trebuie să-ți vezi păcatul, trebuie să vezi și să spui ca Daniel, Doamne, ni se cuvine să ni se umple fața de rușine. Pentru că Tu ești sfânt și drept, Doamne, și uite-te la noi, noi suntem plini de păcat. Și dacă nu a reușit Duhul lui Dumnezeu prin Evanghelie să-ți zdrobească inima, să-ți tai inima împrejur, e o tăiere, ca și cum te-aș tăia cu un cuțit în carne și te ustură, faci, mă doare! Și te ustură nu doar o secundă, ci te ustură câteva zile. Asta însemna tăierea împrejur la evrei. Era usturător, era greu, dura câteva zile până se vindeca rana. Dacă nu a reușit mesajul Evangheliei să-ți tai inima, să te zdrobești, să plângi în fața lui Dumnezeu, gândește-te că poate, fără să-ți dai seama, firea ta pământească a încercat să-ți
spună o metodă mai ușoară de a intra. Și vedem asta la acești oameni cu Biblia în mână, care au crescut în biserică. Ei au crezut că sunt destul de deștepți să dea schip la partea asta cu păcatul. Dom'le, nu, da, toți suntem păcătoși, dar ce am făcut eu? Ai făcut, dragul meu. Chiar și cea mai mică minciună a ta. Chiar și cea mai mică, nu știu, ce vrei tu să spui că ai făcut? Este o pată și o palmă peste obrazul lui Hristos. Este un scuipat în fața lui Hristos. Este un lucru groaznic în fața sfințeniei lui Dumnezeu. Nu contează cât de mic sau cât de rău este. Este ofensator, profund ofensator în fața unui Dumnezeu atât de sfânt. Isaia, când l-a văzut pe Dumnezeu, dragilor, și era prorocul lui Dumnezeu, a spus, sunt un om cu buze necurate și trăiesc în mijlocul unui popor tot cu buze necurate. Și Dumnezeu a trebuit să ia un cărbune aprins, cu cleștele l-a luat îngerul, să-l pună pe buze și l-a fript lucrul ăsta. Unii spun că Isaia a trăit toată viața lui cu o cicatrice. Dragilor, dacă nu ne doare păcatul nostru, dacă nu simțim nicio durere, înseamnă că n-a reușit să pătrundă ca un cuțit cuvântul lui Dumnezeu, să taie împrejur inima noastră. Și asta încercau să facă fariseii. Să nu-și mai mărturisească păcatele. Să spună ca și cum n-am păcat. Și spune evanghelistul Ioan în 1 Ioan, spune, cine zice n-am păcat, este un mincinos și adevărul nu locuiește. Tu nu faci priză încă cu adevărul dacă tu spui cu lejeritate, eu n-am păcat. Sau ce păcat am eu? Dacă tu poți să spui cu lejeritate ce păcat am eu, tu încă nu ai făcut priză cu adevărul. Când vei face priză, nu va trebui nimeni să spună ce păcat ai tu. Te vei prăbuși singur. Și vei spune, Doamne, mama mea în păcat m-a născut. Dacă mă lași singur, Doamne, eu sunt irecuperabil, mă duc în fundul iadului. Văd în mine și în firea mea pământească atâtea porniri rele. Poate eu nu le dau frâu, dar ele sunt acolo. Și câteodată mai scapă, mai ies, ca niște șerpi. Firea noastră pământească, dragilor, este ca un cuib de șerpi. Toți îl avem. Și Ioan Botezătorul spune, pui de șerpi, oameni vicleni, cine v-a învățat? De unde ați căpătat voi ideea asta, să scăpați de mânia viitoare, doar prin botez, dacă m-am botezat în apă, gata, intru în cer. Nu, Ioan spune, nu te înșela. Și spune Ioan, faceți roade vrednice de pocăința voastră. Și să nu spuneți, pentru că iarăși era un al doilea element în inima lor, ei se gândeau așa, Dom'le, noi suntem evrei, noi suntem poporul sfânt al lui Dumnezeu. Noi îl avem ca tată pe Avram. Noi ne identificăm cu Avram. Și din cauza asta, și într-adevăr, Scriptura spune că Dumnezeu îi iubește pe evrei din cauza părinților lor. Este adevărat lucrul ăsta. Dumnezeu are o favoare pentru evrei specială din cauza părinților lor, din cauza lui Avram, într-adevăr. Dar, spune Ioan Botezătorul, să nu spui lucrul ăsta în fața sfințeniei lui Dumnezeu, să nu crezi că Dumnezeu va acoperi păcatul tău doar pentru că tatăl tău a fost un om duhovnicesc care a umblat cu Dumnezeu, sau mama ta, sau mătușa ta. Sau că te asociezi cu un lider spiritual, sau cu păstorul bisericii, sau cu cineva care trăiește cu Dumnezeu. Să nu spui că dacă te identifici cu el, gata, și tu ești bine. Nu ești, spune Ioan Botezătorul. Să nu spuneți în voi înșivă, avem ca tată pe Avram. Căci vă spun, spune Dumnezeu, că Dumnezeu din pietrele acestea poate să ridice fiilor. Iată că securea, și îmi place ilustrația aceasta lui Ioan, care Dumnezeu i-a dat-o pentru oamenii aceștia. Securea a fost înfiptă la rădăcina pomilor. Dragilor, prin mesajul Evangheliei, Dumnezeu înfinge o secure la rădăcina oricărui pom. Noi suntem ca niște pomi. Dumnezeu înfinge la fiecare pom. Și Dumnezeu se uită după aceea și spune, orice pom care face roadă bună, care nu face roadă bună, va fi tăiat și aruncat în foc. Că despre mine, el spune, eu vă botez cu apă spre pocăință, dar cel ce vine după mine este mai puternic, este într-o autoritate mai mare decât mine. Eu nu sunt vrednic să-i duc încălțămintea. El vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. El, Iisus, spune, același are lopata în mână, își va curăți cu desăvârșire aria, își va strânge grâul în grânar și pleava o va arde într-un foc care nu se stinge. Dragilor, înțelegem cât de serios este acest mesaj.
Dumnezeu nu se joacă, dragilor. Ori e ba, ori e da. Ori e albă, ori e neagră. Nu există neutralitate. Nu știu dacă ați observat, nu există niciun fir, nicio formă de neutralitate aici. Până și oamenii aceștia, experți ai Bibliei, care au crescut în sinagogă, care auzeau despre Dumnezeu de dimineață până seara în sinagogă, în ziua sabatului. Oameni care citeau Biblia cu multă atenție, care creșteau cu Biblia, cu învățăturile Bibliei, care aveau versete scrise peste tot. Au venit și ei să se boteze și eu am spune, nu. Toți, orice om are nevoie să aibă inima zdrobită, să se pocăiască. Asta este ușa, dragul. Și orice om astăzi care crede o evanghelie mai superficială, care spune, Dom'le, important e să crezi în Iisus. Important e să te botezi. Crede în Iisus și botează-te și o să fie bine. Dar niciodată n-a auzit, pocăiește-te și nu fi un pui de viperă să crezi că tu ajungi în cer fără să pui în discuție și pe masă cu Dumnezeu păcatul tău, păcatele tale. Nu fă asta. Dacă faci asta, Ioan Botezătorul te numește pui de năpârcă, care încerci să fugi de mânia viitoare într-un mod al tău. Nu există. La un moment dat Dumnezeu te va confrunta și va spune, pocăiește-te de păcatele tale. O inimă care a ajuns să fie tăiată împrejur de acest mesaj ascuțit al lui Dumnezeu, după aceea, este o inimă este ca un ogor desțelenit, este o inimă moale. Este o inimă pregătită, pentru că acest mesaj era un mesaj care pregătea calea Domnului. Pregătea inima poporului, fiind o inimă care se pocăiește, care se smerește, care se zdrobește, care spune, Doamne, nu ne lăsa. Doamne, te rugăm să ne vindeci. Doamne, ne vedem păcatul, ne vedem starea și suntem pierduți fără Tine. Oamenii aceia erau pregătiți să-L primească pe Iisus. Erau pregătiți să primească cuvintele lui Iisus, să le audă. De asta Iisus spunea, cine are urechi de auzit să audă. Cine avea urechi de auzit să audă? Cei care au trecut pe la Ioan Botezătorul. Cei care au trecut prin ușa aceasta tăioasă. Dragilor, pocăința nu înseamnă doar o idee care e pusă în mintea ta și da, mă mai gândesc la chestia asta. Dacă n-a ajuns să te zdrobească, să taie inima ta împrejur, mă tem ca tu să nu fi înțeles greșit Evanghelia. Mă tem ca tu să fi încercat, poate n-ai știut, poate astăzi auzi pentru prima oară lucrul ăsta, că trebuie să te pocăiești, că nu există altă soluție. Și să te pocăiești mărturisindu-ți păcatele, pentru că, dragilor, toți avem păcate la plural, le avem, sunt acolo. Eu le am pe ale mele, eu știu cu ce mă lupt. Dumneavoastră știți cu ce vă luptați. Fie că e mânia, că te ceri cu soția, că te ceri cu soțul, fie că îți plac prea mult banii, fie că îți plac alte lucruri din lumea aceasta. N-ai cum să nu ai o luptă cu un păcat. Nu există. Și eu le am pe ale mele, tu le ai pe ale tale. Toți le avem. Întrebarea este, le mărturisești lui Dumnezeu? Cu zdrobire de inimă? Stai înaintea sfințenilor? Te vezi în lumina sfințeniei lui? Spui, Doamne, dacă Tu nu mă scapi de lucrul ăsta, sunt pierdut? Dacă nu ai lucrul ăsta, te îndemn să-l ai, dragul meu. Asta înseamnă pocăință. Asta înseamnă pocăință. Nu e doar o întoarce, cum spune, doar o schimbare a minții, doar că eram cu spatele la Dumnezeu, m-am întors cu fața la Dumnezeu. Nu doar elementele astea, ci este o tăiere împrejur a inimii. Este o confruntare a păcatului nostru. Și, dragilor, pocăința nu este doar la începutul vieții de credință. Gata, m-am pocăit odată și așa. Ne urmărește pocăința întreaga noastră viață. Trebuie să ne adâncim în pocăință, să devenim mai pocăiți. Mai pocăit, trebuie să fii mai pocăit odată cu trecerea timpului, să fii un om mai sensibil la păcat. Să spui, Doamne, uite, și asta e păcat și mă pocăiesc și de lucrul ăsta. Uite, chestia asta îmi permiteam să o fac. Doamne, acum Duhul Tău parcă nu mă mai lasă să o fac. Și mi-e rușine de lucrul ăsta care l-am făcut ani de zile ca și creștin, dar acum Duhul Sfânt îmi spune, uite, abandonează lucrul ăsta și mă pocăiesc, Doamne. Mă smeresc, Doamne. Asta e atitudinea potrivită, dragilor, care să o avem înaintea lui Dumnezeu. Și, dragul meu, omul care se pocăiește, care a făcut un obicei, care e o temelie în viața lui pocăința, e cel mai fericit om. Pentru că când Dumnezeu te vede că ai o astfel de inimă și că iei în serios păcatul și că iei în serios sfințenia Lui, Dumnezeu toarnă peste tine belșug de har. Și îți dă putere să depășești păcatele tale, te eliberează, te face plin de bucurie și fericit. Îți dă acea, cum spune David, bucuria mântuirii.
Te umple Dumnezeu de bucurie. Și dacă cumva lipsește bucuria în viața ta, gândește-te că poate e o lipsă de pocăință. Dacă cumva Dumnezeu nu poate să-ți dea mai multă bucurie, nu poate să-ți dea mai mult din El însuși, nu poate să-ți lumineze ochii, să vezi planul lui Dumnezeu pentru viața ta, să facă sens multe lucruri, să capeți lumină, să auzi vocea lui Dumnezeu mai des, poate că este o lipsă de înțelegere a pocăinței. Poate ai nevoie să te aprofundezi în lucrul ăsta. Trăim într-o vreme în care mesajul pocăinței este evitat. Pentru că, din nou spun, este un mesaj care creează disconfort. Ori asculți de Dumnezeu și te pocăiești. Și spui, Doamne, intru sub ascultare de Tine. Intru sub legea Ta, fac ce spui Tu. Ori te împietrești și spui, nu vreau să ascult de Tine. Fie că nu o spui cu cuvinte, dar o spui cu atitudinea ta. Îți vezi în continuare de ale tale, uiți de lucrurile acestea, nu le pui la inimă, nu le lași să schimbe viața, nu te duc pe genunchi în fața lui Dumnezeu ca un om care ești într-o mare nevoie, zilnic să te rogi și să spui, Doamne, am nevoie de Tine. Doamne, dacă Tu azi nu-mi dai har, eu cad, că sunt slab. Dacă Tu azi nu te apropii de mine, Doamne, firea pământească vine cu poftele ei și mă biruie. Am nevoie de Tine. Și când te rogi așa, Dumnezeu îți dă har, îți dă putere, te îmbracă cu putere. Dumnezeu îți dă Duhul Sfânt, dragilor. Botezul cu Duhul Sfânt despre care spune Ioan este pentru aceia care sunt pomii care fac roadă bună. Că Ioan spune, eu vă botez cu apă, atâta pot să vă duc, până aici vă duc eu. Dar vine unul care vă duce mai departe. Și zice, El vă va boteza cu Duhul Sfânt, El vă va îmbrăca cu putere. El vă va da tot ce aveți nevoie ca să împliniți legea lui Dumnezeu și acel jug al lui Hristos să nu fie o povară. Să nu fie ca și jugul legii lui Moise, care spuneau evreii, nici noi, nici părinții noștri nu l-am putut purta. Au fost sinceri evrei. Au spus, nu, legea lui, jugul lui Moise, noi nu l-am putut purta. Dar jugul lui Iisus, dragul meu, când ești îmbrăcat cu putere, când ești un om care te-ai pocăit, spune Ioan, dar poruncile lui nu sunt grele. Sunt o plăcere, dragul meu. Vocea lui Dumnezeu devine plăcută, spune Biblia. Voia lui Dumnezeu este bună, înțelegi că e bună, că e bine și spui, da, vreau să fac ce e bine, dar devine plăcută, devine satisfăcătoare, îți place voia lui Dumnezeu, te simți bine, devine zona ta de confort. Și apoi zice, devine desăvârșită, e perfectă. Este exact ceea ce îți doreai dintotdeauna, dar nu știai cum să ajungi acolo. Dar asta vine pentru un om care s-a pocăit și se pocăiește. Iisus spune bisericilor din Apocalipsa, liderilor, păstorilor, pocăiește-te. Pocăiește-te. Și spune specific de ce se pocăiască. Pocăiește-te de asta, pocăiește-te de asta, pocăiește-te de asta, pocăiește-te de asta, că ești căldicel, că ești așa. Dumnezeu nu se sfiește, dragilor, să ne trântească în față, cum să spune, o spun mai direct, să ne trântească. Băi, pocăiește-te, mă. Nu se sfiește Dumnezeu. Pentru că știe că ne face bine. Avem nevoie să ne pocăim. Și după pocăință vine bucuria mântuirii. Vine eliberarea aceea. Vine puterea lui Dumnezeu. Vine însuși Dumnezeu, se apropie de noi, se lipește Dumnezeu de noi, de sufletul nostru. Și îl vedem că Dumnezeu umblă cu noi. Că ne ridică Dumnezeu. Că ne dă putere și biruință. Dragilor, ăsta este mesajul Evangheliei. Mai sunt multe lucruri de spus despre Evanghelie, despre Hristos, despre credința în Hristos, despre jertfa Lui, despre sângele Lui. Dar dacă n-am înțeles ușa, toate celelalte lucruri despre Iisus, aproape că nu le vom înțelege deloc. Sau credem că le-am înțeles, dar n-au ajuns la inima noastră. Dumnezeu vrea să pregătească inima noastră, ca tot ceea ce ne spune El mai departe, cu adevărat să ajungă la inima noastră și să producă o transformare. Domnul să ne ajute la asta. Amin.